Indicatorii la prezentul simplu. Acești indicatori mă ajută să-mi dau seama ce timp să folosesc în propoziția dată. Dacă într-acea propoziție întâlnim sometimes, uneori, usually, de obicei, always, întotdeauna, often, adesea, never, niciodată, every day, în fiecare zi, every week, în fiecare săptămână, every year, în fiecare an, sau dacă avem ora at 8 o'clock, at 9 o'clock, sau in the morning, in the evening, in the afternoon, at night, acestea ne indică rutina zilnică, un lucru care se întâmplă repetat de mai multe ori și noi trebuie să folosim prezentul simplu, dacă avem acestea într-o propoziție. Le memorăm. Pentru acasă, noi am memorat acțiunea have, a avea, la prezentul simplu. I have, you have, he has, she has, it has, we have, you have, they have. La negație și la interogativ nu poate să existe de unul singur. Îi vine în ajutor la negativ don't sau doesn't, la întrebare îi vine do sau does. I don't have, you don't have, he doesn't have, she doesn't have, it doesn't have, we don't have, you don't have, they don't have. Fim atenți la întrebare. Dacă întrebarea începe cu do, neapărat cu do răspund. Dacă începe cu does răspundem. Do I have? Yes, I do. No, I don't. Do you have? Yes, you do. No, you don't. Does he have? Yes, he does. No, he doesn't. Does she have? Yes, she does. No, she doesn't. Și așa mai departe.